guvernul decide suspendarea ratelor la credite. Românii care au rate la împrumuturi ipotecare vor putea opta pentru suspendarea lor pe o perioadă de cel mult 9 luni. Ce condiții mai trebuie să îndeplinească cei care vor să scape pentru o perioadă de datorii? Ne spune Ana Micu. Bună ziua, Ana! Bun găsit! În acest moment guvernul vine cu o pauză pentru cei care au fost puternic afectați de creșterea inflației, dar și de creșterile de prețuri ca urmare a situației de criză cu care se confruntă țara noastră, atât la nivel european din cauza conflictului dintre Rusia și Ungaria, cât și la nivel intern din cauza crizei energetice. În ceea ce privește această posibilitate de reducere sau de sistare a plăților, în acest moment, conform ordonanței 90/2022, cei care în acest moment au rate la bănci sau la instituții financiare non-bancare în perioada aceasta pot opta pentru varianta de a suspenda aceste plăți. Mai precis, în urma unei cereri scrise către instituția creditoare, se poate realiza o suspendare de plăți de la o lună până la maximum 9 luni. Ce criterii trebuie să îndeplinească cei care doresc să renunțe la plată pentru o scurtă perioadă de timp? Nu este chiar atât de amplu, însă trebuie îndeplinite câteva condiții, și anume, în primul rând, creditul trebuie să fi fost aprobat până la data de 30 aprilie, cel târziu, însă inclusiv. Ulterior, o a doua condiție importantă este ca perioada pentru care se solicită suspendarea plăților să nu depășească data scadentă a împrumutului. Mai precis, ce înseamnă asta? Dacă în acest moment dumneavoastră mai aveți de plătit timp de 6 luni, nu veți putea aplica pentru o cerere de suspendare care să prevadă 9 luni de neplată, ci doar 6 maximum. Urmând ca după încheierea acestei perioade în care nu se plătesc ratele, să se prelungească termenul final prevăzut în contractul inițial al creditului. O altă condiție importantă și ultima de altfel este aceea ca în ultimele 6 luni de zile să nu fie existat un istoric de neplăți sau plăți incomplete care prin aceasta să ne discalifice persoana de la posibilitatea de a accesa această variantă de suspendare a plăților, timp de, din nou, minimum o lună, maximum 9 luni de zile.